radios. Angel radios. Angel radios. Angel radios. Angel radios. Precum am avut onoarea a vă comunica în precedenta mea epistolă, de când te-am văzut întâiași dată, pentru prima oară, mi-am pierdut uzul rațiunii. Da, sunt nebun. Nebun? Săriți, chiriac, prigoane! Nu striga, madame! Fii misericordioasă! Sunt nebun de amor. Da, fruntea mea marde, tâmplele-mi se bat, sufăr peste, poate, parcă sunt turbat. Turbat? Domnule, spune de grab ca miter strig. Cine ești și ce poftești, ce cauți vremea asta în casele oamenilor? Cine sunt? Mă întreb cine sunt. Sunt un junec tânăr și nefericit care suferă peste, poate, și iubește la nemurire, madame. Și apoi ce-mi pasă mie? Vai de mine, stai un pungaș. Aflat că nu-i dumnealui acasă și o să ne pungășească. Săriți, chiriac, prigoane! Nu striga, madame, fii misericordioasă, ai pietate! M-ai întrebat să spui cine sunt, ți-am spus. Mă întreb să spui ce caut. Ingratul, nu mi-ai scris chiar tu însuți în original? Eu? Da, nu mi-ai scris să intru fără grijă, la numărul 9, strada Catilina, când o vedea la fereastră că se micșorează lampa. Iată-mă, m-am transportat la localitate ca să-ți repet că te iubesc, precum iubește sclavul lumina și orbul libertatea, madame. Adevărat, domnule, parol că ești nebun! Visezi! Ți-am scris eu dumitale vreo scrisoare? Auzi, o plăznicești. Ce dumneata, cu cine vorbești? Nu știu! Un van teaper, nu mai umbla cu mofturi. Te-am văzut de atunci seara de la Union. De la Union? Da, de la Union. Chiar atunci seara, când privirile noastre s-au întâlnit, am citit în ochii tăi cei sublimi că și tu corespunzi la moarea mea. M-am ținut după voi chiar în acea seară până la stabiliment. Simțisem că mitocanul de cumnatul tău mă mirosise. Știa că mă țiu după voi. Și abandonându-vă curajul de a intra într-o stradă fără lampe gazoase, m-am întors îndărât, că mi-era frică să nu pas vreun conflict cu mitocanul. Alaltăieri seara, amoarea mi-a inspirat curaj. M-am ținut după voi până în această suburbie, la colțul stradei. Dar când să-ți văd justamente adresa, mi-a tăiat drumul niște câini. Când am aflat că șezi aici, te-am curtat la nemurire. M-am informat prin băiatul de la cherestegeria lui cumnatul tău, cum stai cu familia ta. Am aflat că acum ești liberă, ți-am scris prima mea epistolă într-un moment de inspirațiune. Mi-ai răspuns să vin și am venit ca să-ți repet că... Nu, orice s-ar zice și orice s-ar face, eu voi susținea sus și tare că tu ești aurora care deschide bolta înstelată într-o adorație poetică plină de... Râzi? Râzi ingrato de amoarea mea! Apoi cum, Doamne, iartă-mă să nu râzi, vezi bine că râzi. Apoi știi, dumneata, cu cine vorbești? Mă cunoști, știi bine cine sunt? Cum să nu știu? Tu ești angelul visurilor mele, tu ești... Tu ești steaua. Pot pentru ca să zic chiar luceafărul care strălucește sublim în noaptea tenebroasă a existenței mele, madame. Tu ești... Zău, ia uite-te. Bine. Madame, scuzați-mă, pardon, cu coană, consider că, adică, vreau să zic respectul, scuzați, pardon, sub pretext că și pe motive, scuzați, pardon. Bine, pardonul ca pardonul, dar te rog, dacă ții la pielea dumitale să te duci mai degrabă, să ieși curând din casa asta, că Doamne ferește de tocălca aici, bărbatul meu. Mitocanul. Scuzați, pardon. Apoi zău, nu știu ce să mai alege de dumneata. Bărbatul meu suferă grozav de gelozie și în seara fi capabil să te omoare. Să mă omoare? Deja la altă ieri seara ai avut noroc de ți-a dea drumul câinii și nu te-a lăsat să intri la noi în uliță. Aminter, dumnealui s-a suit repede sus, a deșteptat pe chiriac. Chiriac? Da, deci ghetarul nostru. Și au ieșit amândoi, unul pe la poartă și altul pe maidan, ca să te prinză în uliță. Încă chiriac luase și revolverul. Dar până să iasă, dumneata fugise. Revolverul? Madame, vă rog binevoiți, am dat drumul de aici de urgență. Știi că îmi place ce te țiu eu? Du-te, ușa e deschisă. Du-te și bagă de seama la poartă să nu te întâlnești cu dumnealui, că de acum încolo trebuie să se întoarcă acasă. Apucă pe maidan și ieși de vale spre Antim. Bagă de seamă să nu te întâlnești cu bărbatul meu, că te cunoaște și cum te vede zău, te umflă. Mă umflă? Madame, ești o damă venerabilă. Profit de ocaziune spre a vă asigura de înalta stimă și profund respect, cu care am onoarea a fi al dumneavoastră prea supus și prea plecat, Rică Venturiano, arhivar la Judecătoria de Pace, circumscripția de Galben, poet liric, colaborator la ziarul Vocea Patriotului Naționale,
publicist, student în drept. În drept, în strâmb, ce-mi pasă mie? Du-te, ori ți s-a făcut pe semne de un conflict. Nu, madame, nu, eu sunt june cu educațiune, nu voi să fac niciun conflict. A, pe atunci, du-te, ce mai stai? Mă duc. Scuzați, pardon, bonsoir. Haide. Am văzut eu capul pe fereastră. Era aici în casă. Și domnule mai nenorocit și dumitale, atât ți-a fost. Fugi că te omoară, nu pe acolo! Madame, ai misericordie de un june român în primăvara existenței sale. Abia 25 de roze și jumătate număr, 26 le întâlnesc abia la Sfântul Andrei. Scapă-mă! Da, dar pe unde? Pe fereastra asta. Fugi curând, treci binișor pe schiele la stânga, lasă-te pe scară în capătul binalii, jos e o portiță scurtă care dă în Maidan. Fugi, iute! Pe fereastra asta! Fugi curând, treci binișor pe schiele la stânga, lasă-te pe scară în capătul binalii, jos e o portiță scurtă care dă în Maidan. Fugi, iute! Mă duc, scuzați, pardon. Bonsoir!